În dimineața aceea de Paște, nu m-am întors, n-am stat cu fața la perete. Era un gardian, dacă dumneavoastră ați văzut, un drac frumos. Omul ăsta era într-adevăr un drac frumos. Sigur că era un tânăr de țară. Era un băiat subțirel, înalt, cu ochi albaștri, absolut angelici. Cu o figură foarte frumoasă. Tot era îmbrăcat elegant, adică cu costumul pe el venea, ceilalți mai veneau așa mai murdari, era totdeauna foarte curat, foarte elegant. Însă avea o cruzime de explicat. Nu puteai să ți-o explici. Cum poate cineva care are o gingășie așa, o frumusețe masculină, nu era un om gingaș. Cum poate cineva care are o frumusețe așa de angelică să fie așa de crud? Dacă omul ăsta nu bătea 5-6 deținuți în serviciul lui, probabil că nu se simțea bine. Și în general în închisoare, sub teroare, sub spaime, este mai ușor să suporți propria ta tortură decât să auzi pe altul torturat. Când auzeai strigătele, majoritatea celor bătuți erau deținuți de drept comun, pentru că eram puțini deținuți politici. Oamenii ăștia strigau când îi băteau, noi tăceam, noi niciodată nu strigam. Dar ei strigau și imaginația ta începea să lucreze. Și se închipea lucruri oribile. Era o strângere sufletească așa de mare încât ai fi preferat să vină să te bate pe tine, numai să nu au strigătele celuilalt. Și ăsta era unul din oamenii care găseau o plăcere în a tortura pe ceilalți. În dimineața aceea spun, când era deschis ușa, eu m-am rugat toată noaptea la Dumnezeu, poate am spus de sute, de mii de ori, Hristos a înviat din morți, cu moarte pe moarte călcând și celor mormânturi viață dăruindu-le, de mii de ori poate, ca să intre în mintea și în inima mea adânc adevărul învierii. Am stat cu fața spre ușă, când a intrat el, i-am spus, Hristos a înviat. Gardianul s-a uitat la mine, a întors capul și s-a uitat la cei care erau în spatele lui, s-a întors din nou la mine și a spus, adevărat a înviat. A fost pentru mine ca o lovitură în creștetul capului. Și am înțeles atunci că nu el mi-a spus că Hristos a înviat, că a fost îngerul Domnului, acela care stând la mormânt a spus femeilor mirosie, pentru ce căutați pe cel viu între cei morți? Iată, a înviat. Veniți să vedeți locul unde îl puseseră. Prin gura lui, îngerul mi-a confirmat învierea pentru că aveam nevoie de această confirmare și pentru că Dumnezeu a vrut să-mi confirme prin gura vrăjmașului meu adevărul acestei învieri. Celor mea s-a umplut de lumină. Și bucuria mea a fost așa de mare încât cele 5-6 ore până la prânz, când venea mâncarea, a fost în lumină și în bucurie spirituală. Eram încredințat unui coronel politic al închisorii, care avea o grijă specială pe mine în sensul rău al cuvântului, nu în sensul bun. Colonelul acesta nu era un om rău. Atunci când era beat, când era treaz, era foarte rău. Spre norocul nostru, sau al meu mai mult, era de cel mai multe ori beat decât treaz. Așa că l-am auzit venind la ora 12 pe culoar. În culoarele avea o rezonanță extraordinară, auzeam pașii lui pe culoar, știam, îi recunoșteam pasul, pentru că urechea se ascute și spiritul urmărește fiecare mișcare așa fel încât știai cine vine și știai cu ce intenție vine. Și m-am gândit ca într-o piesă de teatru. Am zis, am să stau cu spatele la perete, am să întorc fața spre el, am să-l privesc în ochi și am să-i spun, Hristos a înviat. Nu mai era ce fusese prima dată. Nu mai era un impuls interior. Era ca într-o piesă de teatru. Adică eu știam ce să-mi spună el știa ce o să-i spun eu, ne cunoșteam reciproc, că știa și încăpățânarea mea și eu știam capacitatea lui, puțina lui imaginație în care trebuia să reacționez așa exact cum îl știam. A deschis și am spus, Hristos a înviat. El s-a uitat la mine și a spus, l-ai văzut tu? Zic, domnule colonel, eu nu l-am văzut când a înviat, dar cred în adevărul învierii pentru autoritatea celor care l-au văzut. Pentru apostoli, pentru ucenici, pentru martiri, pentru milioane de creștini care au murit slăvind pe Hristos, fie în chinuri, fie prin moarte naturală, dar care constituie garanția că Hristos a înviat.
Dumneavoastră știți, ați văzut Polul Nord, s-a văzut cineva Polul Nord, dar credeți în el pentru că pentru autoritatea oamenilor de știință. Nici pe Stalin nu l-ați văzut măcar decât în poze sau pe Marx, dar credeți în el pentru autoritatea comuniștilor care vor respecti. Cu cât vorbeam, cu cât argumentam logic, cu atâta inima mea se întrista, cu atâta lumina din celule dispărea. Pentru că încercam să argumentez logic, cu logica umană, un adevăr care nu trebuie argumentat. Simpla pronunțare a lui Hristos a înviat era suficient ca să-l convingă pe el sau să-l piardă. Și am înțeles că am făcut un păcat și Dumnezeu m-a părăsit. Îngerul care îmi spuse, adevărat a înviat, plecase, lumina se dusese în celulă.